like a Hellcat. Salut la toți și bine ați venit la un nou video. Azi ne-am snișcăm doar PUBG. Dacă am vrut doar așa zic în timp și mai joc, să mai zic așa ceva. Так, ставили, deschidem aici și Nichic. Bunișor. Так, și mai am eu. Eu nu de mult ce am intrat și eu în PUBG, de mult nu m-am jucat într-un. Și așa prost am vrut să mă joc. Hai, las. Так, să aici și. Yo. Așa să ne jucăm. Nu știu, poate să ne jucăm în living sau în ranchel. Eu las el să instalez. Și am ușa că ne jucăm. Da, voi să nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe. Și am văzut că la primul video am strâns tocmai la 7 comentarii asta. Vă mulțumesc foarte mult. Vedeți voi acolo, zic alți că hai tu dă, stai, nu și acolo că dacă îmi dai, dacă te abonezi tu, dacă te abonezi tu la mine, eu la tine, dar asta ni cam, eu aia asta o fac, dar numai că nu ne place de atât că, cum vă zic, cum vă zic că nu chiar așa, cum, nu chiar nu-mi place. Mai dați voi, mai întâi subscribe și mă abonez eu. Eu nu-s de asta ca ceva, nu să nu mă abonez sau ceva, să mă mișunez sau ceva. Eu mă abonez dacă trebuie, dar vedeți voi să vă abonați și vă mulțumesc chiar prima dată. E că eu mai avut așa canal, dar nu chiar așa srazu. Și vă mulțumesc de comentarii, dar să mai apăsați tot butonul de like. Și așa. Stai, de ce stai aici? Ia stai. Control. Costumez. Da la laudă 2. И не треба приму. Да ты бон. Сави. Шеффилд. Ой, ты. Такс. Еще кидем тет. Снозовник. Яма. Вот и четкой. Da, eu de mult nu m-am jucat chiar în aici, în PUBG. Și dar voi să nu uitați să apăsați butonul de like, că este antă, ciotcoș. Dar noi hai să sărim de pildecă aici. Da, voi ați văzut, cred că au observat că n-am așa costiumări ciotchi, de astea cum au alți. Dar eu nu mă joc chiar așa. Cum îți vă zic, nu mă joc chiar așa într-un. Mai jucam când așa câteodată, dar amul nu chiar ne vine așa să mai joc într-un. Nu știu de ce, dar nu ne vine. Și că ce? Aici. Ia-te! Tu te văd aici, să mă cac. Uită. Eu sper că aici gata. Am și eu mort. Chiar vă zic prima dată când așa la ne-a luat o ziua. Eu mă uit și unii o ziua.
prima dată vă zic chiar așa comentarii sau ceva, știți. Dar să vă abonați, văd că sunteți activi așa. Și să vă abonați. O, stai. Thanks. Eu văd pe hartă. Dar unde e, mă? Unde avea că plan? Deci acolo scările. Ioti. Da. Da, eu joc cu 4 de ăștia. N-am pasat pe ăsta și acolo și все. Și eu unde ai văzut? Aici susut. Da, cam ați durez cam mult aici video. Tax. Aia. Da, mă. Da, băi. Eu, da, v-am numai jucat de mult și am pierdut. Ei, las, nu nic. Să mai fac așa videouri, poate câteodată când am să mai joc, poate în alte jocuri. Dacă vreți, dați-mi idei sau dacă vreți să mai joc în PUBG cu voi sau ceva, dacă aveți PUBG sau nu știu. Mă joc dacă trebuie, da. Da, uei, și te pierzi. Da, vedeți că eu nu chiar așa. Vă zic tare de mult m-am jucat eu în trânsul, în PUBG. Dar și te... Uai, ia, uai, de greu. El s-a pas cu totul altă parte. Eu am să mai fac așa tot tutorial de astea. Știți, am făcut două, adică cum se instalează acolo GTA San Andreas original și cu mod. Știi că dacă să faci numai cu una de pe cum se instalează GTA San Andreas original, asta tot faci știi, bă. Dar cum se instalează barviha, asta nu chiar poți știi, bă, tăți. Și am făcut două și poate când am să mai fac, am să mai fac tot cu două. Că cu una nu chiar așa interesant și este tare rapid video și nu chiar așa ne place. Și dacă vreți, dacă aveți canalul vostru, că eu mă abonez, dar vă zic, să vă abonați mai întâi voi și apoi văd că voi v-ați abonat și mă abonez eu, dar dacă nu v-ați abonat, gata, n-ați să mă abonez. Asta eu că vă zic în video ăsta. Eu la alții m-am abonat așa fără ca ei să nu se abonez la mine, văd că. Dar voi să vă abonați la și mă refer că tot scriu că să mă abonez, că așa, tot din comentarii. Și vă zic să vă abonați mai întâi voi și apoi eu mă abonava. Că știu că voi v-ați abonat. Că dacă așa și așa și ies din asta. Și eu nu știu, zic că poate tot am să mai fac așa video, am să mai uit cum să mai și jocuri așa să mai instalez, de pildă. Dacă vreți să mai dați-mi și idei, mai scrieți în comentarii, mai dați-mi idei în și jocuri, dacă vreți să ne jucăm noi doi, de pildă noi doi sau un PUBG sau ceva, e că vă arăt și ID-ul la mine, stați -o. ID, aici este ID, că am uitat. Da, stai. Mi se pare că este în card de jos. Ia că eu vă lăs, uitați-vă că eu nu chiar pricep unde, cât de mult vă zic, tare de mult m-aș jucat eu un PUBG. Și cum, ne vedeam altdată și
v-am zis tot în video ăsta, cam și am vrut să zic. Așa este, a fost un video ca să vorbesc, să vă zic cum și de-am asta e tot. Bine, dar ne vedem data viitoare și ne vedem și în alte videouri. Voi să nu uitați să apăsați un de like, subscribe, în comentarii și să mă poate și vreau să ne jucăm sau ceva. Și așa că nu știu, hai dava. Parcă am zis așa tot am. Bine. Пока și ne vedem în alt video. Pa!